Salutare, primul videoclip pe canalul meu. Doi peruși este aici, se numește perușul acesta galben se numește Coco și această femelă se numește Gina. Avem mâncare, așa, un leagăn, un cuib, dar nu știu dacă este bun să spuneți. Acesta este de Canada, dar merge. Aici și o să-i pun pădănăuntru, dacă mă înțelegeți, ziar. Și pac, pun romeguș după aia și o să os de ăsta, să-și la pui când ouă și ia pui, uitați, vedeți și tare ciocul, când îl ia cu dinții, când aia, să nu, când îl hrănește, să nu zgârie puiul, să-i facă răni. Trebuie o colivie cam așa, nu chiar mare. Bine, o să-mi iau și zebruțe australiene. Și uitați-i aici. Asta e primul videoclip pe canalul meu, numai seara o să postez. Deci vedeți cuibul. Are aici se deschide, vedeți? Gata. Și vedeți, este țapă. Aici băgăm. Atât a fost cam, să asta 2 minute, dacă ar fi să zic așa. Are aici de un grătar, dacă puteți vedea, un grătar. Scoateți grătarul, deci să nu fie perușul afară, în casă, dacă vreți, dar să legați grătarul de acela de jos, uitați-l. Să legați cu sârmă, culiță, cu ce vreți dumneavoastră. Că voi dacă îl ridicați cu olivia, grătarul cade și iese ăștia. Pe aici și vedeți clemile astea, să nu mă întrebați după aia. Dacă tragem, cade placenta jos, uite pe placentă este ziare, ca să nu să coacă, să nu putrezească, dacă înțelegeți. Cum deosebiți perușii dintre mascul și femelă. Vedeți că masculul, Coco, are nările albastre, move înspre albastru. Știți de ce? El este un puian, doar 6 luni are, scos pui de la mine. Și uitați, aia e o femelă la 1 an jumate, mama lui, mama sa. Stați puțin. Uitați că se vede după cioc. Este în perioada împerecherii, sunt împerechească, de-aia le-am pus și cuibul. Și asta este. Batoane nu le-am luat, are un leagăn exact așa. Și de mâine, tot așa pe seară, postăm videoclipul cu peruși, cu canari, o să-mi iau și canari și zebruțe australiene. Deci vedeți că aici are pentru hrănitoare, uitați, cu mâncare. Și cam atât a fost cu videoclipul de azi. Salutare tuturor, cu voi canalul Lumea Perușilor. Salutare tuturor, dați un like acolo, abonați-vă și să vorbim despre mai multe de-astea cu peruși. V-am salutat, pa, pa!